Este un foarte bun executant al penaltiurilor. Jucătorii steliști trepidează la centrul terenului. Aimar își așează mingea cu răbdare. Hamutovski este un portar mare, un portar care poate umple spațiul dintre buturi. Aimar este relaxat. Privește spre Hamutovski și șutează bine în colțul opus celui în care a sărit portarul Stelei. Dorinel Munteanu acum, 36 de ani. Dorinel Munteanu revenit în echipa națională. Un moment important al carierei lui Dorinel Munteanu, marcată de atâtea și atâtea bătălii. Terenul din jurul punctului de la 11 metri se va face din ce în ce mai greu pe măsură ce jucătorii vor executa. Trebuie să te concentrezi nu numai asupra balonului, dar și asupra modului în care ți ieși pașii. Elan destul de mare pe care și-l ia Dorinel Munteanu, față în față cu Palop. Munteanu! Păcat! Palop s-a întins precum o panteră și a reușit să respingă șutul lângă bară trimis de Dorinel. Dorinel Munteanu n-a putut lovi cu suficientă forță, am impresia. Extraordinară forță de împingere a lui Palop, forță de împingere în picioare. De aici vom vedea cel mai bine. A plecat puțin mai devreme. Șutul n-a fost chiar rău. Așadar Dorinel ratează. Acum Mista. Ah, ce aproape a fost Hamutovski. 2-1 pentru Valencia. Nimic nu este încă pierdut. Steliștii trebuie să-și păstreze concentrarea. Urmează Lovin. Ce presiune asupra lui Lovin. Este un penalti aproape decisiv. Steaua trebuie să înscrie pentru a rămâne cu șanse în această loterie a penaltiurilor. Acum un an juca la Bacău. Acum e față în față cu Palop. Cu bară. Gol Steaua. Este nevoie de o paradă a lui Hamutovski. Se îndreaptă spre minge Rufete. Bară gol, în reluare golul lui Lovin. Rufete bătătorește și el terenul și primește acceptul să execute. În vinclu. Rufete punctează. Au înscris pentru Valencia Aimar, Mista și Rufete. Ne înțeapă puțin răcnetele de bucurie ale comentatorilor spanioli plasați aici într-o cabină lângă noi. Să-l vedem pe Boștină. Este o operație foarte importantă aceasta de bătătorire a terenului. Să ne aducem aminte de David Beckham, care a ratat 2 penaltiuri importante pentru echipa națională a Angliei, din cauza că n-a fost atent la acest aspect. Boștină! Este 3-3, dar Valencia are un penalti mai puțin executat. Asta este un exemplu de clasă. Să fii atât de calm într-un asemenea moment și să reușești o execuție atât de tehnică. Un jucător foarte bun al Valenciei, Ruben Baraja, de 36 de ori internațional spaniol. Un specialist și el al fazelor fixe. Aimar, Mista și Rufete au punctat până acum. Va reuși și Baraja? Poate că nu. Dansează pe linia porții Hamutovski. Și am simțit-o. Ultima serie de penaltiuri.
Dacă scorul va rămâne egal, se va merge cap la cap până când o echipă va reuși să se detașeze. Și a avut dreptate. Dică este cel care execută ultimul în această serie. Dică și el bate de regulă penaltiurile la Steaua în meciurile de campionat. A ratat o singură dată, dar într-un meci important, când Steaua a pierdut 2 puncte la Pitești. Este 3-3 după 4 serii de penaltiuri. Dorinel Munteanu și Baraha sunt cei care au ratat. Dică acum față în față cu Palo. Dică, impecabil! Acum totul apasă pe umerii lui Marco Di Vaio. Tensiunea atinge paroxismul aici pe stadionul Ghencea. Marco Di Vaio, dacă ratează, Steaua merge în optim. Hamutovski încearcă să-și intimideze adversarul. Di Vaio! Steaua se califică! Uluitor! Steaua este în optimile Cupei UEFA! Extraordinar! O bătălie care părea la un moment dat pierdută după ratarea lui Dorinel Munteanu. Ratează însă 2 oameni importanți ai Valenciei, Baraha și Di Vaio, și Steaua merge în optim. Incredibil! Steaua elimină deținătoarea Cupei UEFA. Suntem martorii privilegiați ai unui moment unic pentru fotbalul românesc. Atât de rar avem parte de bucurii încât nici nu mai știm să le exteriorizăm. Au ratat pentru Valencia Baraha și Di Vaio, adică ultimii 2 executanți. Steaua era cu un gol în minus înaintea ultimelor 2 serii de lovituri de la 11 metri. Au transformat Boștină și Dică, Baraha și Di Vaio au ratat, iar Valencia este eliminată din Cupa UEFA, o competiție pe care a câștigat-o în sezonul trecut. Steaua merge în optim și va juca împotriva câștigătoarei din dubla Villarreal Dinamo Kiev. Performanță uluitoare a Stelei, care reușește să avanseze în ciuda terenului greu, în ciuda faptului că a fost condusă cu 2-0 după meciul tur. Excepțional, Cristea, minutele 50 și 71, a dus meciul în prelungiri. În prelungiri, Steaua a reușit să reziste, iar la penaltiuri a fost mai sigură. Retrăim poate ceva din momentele Sevilla 86. Un moment de antologie pentru sportul românesc. Un mare succes. O victorie pe care va trebui să știm să o cântăm noi cei din presă. O victorie pe care Steaua însă are datoria să o folosească și să o amplifice pe viitor. Încheiem cu părere de rău această transmisie. Programul televiziunii române este și așa întârziat. Dică, Rădoi,